Salutare prieteni și bine ați revenit la un nou videoclip dedicat pasionaților de narghilea. Astăzi vom face un review la narghileaua Mexanica, o vom monta și vom trece printr-o sesiune să vedem cât de bine se comportă. Dacă vă place ceea ce fac și vreți să mă susțineți, nu uitați să dați un like, un share și să apăsați pe butonul de subscribe, pentru că mulți dintre voi încă nu ați făcut-o și acest lucru mă ajută foarte mult, așa că haideți să intrăm în episod. Mexanica este un producător din Rusia care a apărut în anul 2016. Aceștia fac narghilele moderne din inox și sunt foarte asemănătoare cu VZ-urile, cred că de acolo s-au și inspirat. Aceștia au 6 modele de narghilele STM A, GL, GR, MS, VV și Classic. Astăzi vom discuta despre modelul MS. Din punctul meu de vedere este unul dintre cele mai frumoase modele ale lor și toate narghilele au o înălțime de 65 de cm și o greutate de aproximativ 2 kg. Vin într-o cutie mică albă. Este cel mai mic ambalaj pe care eu l-am văzut la o narghilea, așa că îți este destul de simplu să o iei cu tine chiar și într-un voiaj. Singurul lucru de ce ai nevoie este de un vas furtun. Haideți să montăm narghileaua și prima dată vom discuta despre chamber, care vine pe bază de garnitură și are 3 găuri unde vom înfileta adaptorul pentru furtun, părgiul și coloana. Primul lucru pe care îl vom monta este adaptorul pentru furtun, această țeavă îndoită, iar în prelungirea lui se mai montează o țeavă, astfel îți va transforma chamberul într-unul tradițional. Montăm părgiul, prima dată punem bila, este o bilă din plastic, aceștia vă oferă 2 bile, însă să nu vă faceți griji, dacă pierdeți bilele puteți înlocui cu orice tip de bilă de airsoft, de plastic. Este o țeavă și vom vedea exact cât de bine se va comporta acest părgi. Trecem la downstem, care este din inox și are un diffuser pe bază de filet. Astfel, dacă doriți să vă transformați narghileaua într-una tradițională, puteți renunța foarte ușor la diffuser. Însă noi vom fuma cu acest diffuser pus, iar ultimul element se montează coloana și v-am spus că acesta este modelul STM MS. Astfel, pe coloană se poate vedea o gravură destul de interesantă care mie îmi place foarte mult. Sunt câteva rotițe, ai impresia că este un mecanism de ceas. Trecem la tavă, aceasta este din inox, destul de micuță și avem gravat Mexanica Smoke, iar pe cealaltă jumătate avem gravat același model ca și pe coloană, iar ultimul, ca de obicei, vom monta adaptorul pentru creuzet. Astfel am montat toată narghileaua și din punctul meu de vedere se montează destul de ușor și rapid, iar pe pagina de Instagram a acestora există un challenge, iar multă lume au reușit să monteze narghileaua în aproximativ 1 minut, așa că dacă dorești să o iei cu tine în voiaj, nu-ți va lua foarte mult timp până îți vei monta narghileaua. Eu am ales să folosesc astăzi un vas Neolux, mi se pare că se vede foarte bine acest vas cu această narghilea, iar ca și aromă folosesc Dark Side Cosmo Flower. I-am făcut un fluff pack într-un creuzet clasic de la Big Max. Cei de la Dark Side recomandă acest tip de creuzet, iar ca și tip de heat management am ales să folosesc Zeppelinul cu 3 cărbuni de 26 de la One Nation. Și am așteptat ca de obicei 4-5 minute până mi s-a încălzit creuzetul și apoi am început să fumez. În pachet mai primiți și muștucul, care este din 2 bucăți. Au ales să meargă pe această variantă pentru a avea loc în cutie. Consider că ar fi putut să-l facă dintr-o singură bucată, însă au dorit să fie mai mare. Este destul de simplu, o bucată de inox și nimic mai mult. Separat trebuie să-ți achiziționezi un furtun și vas, pentru că vine fără. Narghileaua se comportă bine, draw-ul este destul de restrictiv și acest lucru îmi place foarte mult. Nu am încercat să fumez cu ea fără diffuser, însă consider că se va fuma la fel de bine. Haideți să vedem cum funcționează părgiul. După cum puteți vedea, am suflat o singură dată și am reușit să scot toată cantitatea de fum din vas și, cum ați văzut,
acea țeavă a părgiului are mai multe găuri, iar în momentul în care sufli va ieși fumul prin fiecare gaură. După cum vedeți, în partea de sus a părgiului mai există un filet, dacă doriți îl puteți da jos și părgiul se va face și în sus. Având 65 de cm și fiind din inox, se spală ușor și consider că înălțimea este perfectă. Singurul lucru care nu-mi place la ea este că în momentul în care tragi se aude un șuruit și atunci când faci părgi la fel. Consider că e din cauza părgiului, pentru că are mai multe găuri și mai mult ca sigur acea bilă nu etanșează perfect și mai trece un pic de aer pe lângă aceasta. Se fumează foarte bine, îmi place drăul și se trage ușor, așa că o consider o narghilea foarte bună, fiind din inox și având o înălțime de 65 de cm. Mie îmi plac narghilelele până în 70 de cm pentru că le curăț ușor. Prețul narghilelei este de aproximativ 170-180 de euro și vă va veni și cu vas și cu furtun. Pentru mai multe detalii mă puteți contacta pe Instagram la Roman Antonius, iar la story postez des sesiunile mele și acolo puteți vedea mai multe tipuri de pec, creuzete, narghilele și absolut ce folosesc eu în sesiunea respectivă. Dacă doriți să vă alăturați grupului de pe Facebook Hucaro, vă las un link în descriere cu acesta. Suntem o comunitate destul de mare, de aproximativ 600 de membri, unde ne împărtășim sesiunile și experiențele. Eu am fost Toni și până data viitoare dați cu mult fum, v-am pupat!